Bun venit, oameni buni, la noi de Minecraft Pocket Edition. De data asta, iar cu Ghita 68 și Pro Gamer 100. Stai că am intrat pe server. Intră imediat. O intra Ghida. Ghida Gorilla de fotbal. Așa, așa. Ghida Gorilla. Bă, de ce ai... O secundă. Uite-l pe Ghida. Ce faci, body? Ce faci tu aici? Te uiți la Herobrine? Niciunul. Ba da. Numai cu mod. Da. Sau mod de Slenderman, sau e un mod pe aplicație, da. Nu, de pickaxe meu. Herobrine metod la care trebuie să scrii // spawn Herobrine și ți-l spawnează. Radule, tu adule. Bă, eu nu prea văd noaptea. Păi bă, dă și tu brightness-ul pe on. Brightness-ul pe maxim. Dați-vă brightness-ul pe maxim, că vede mult mai bine. Stevan, tu ești obligat în calitate de YouTuber să ai brightness-ul pe maxim. Bă, Dă-te mă, nu da mă, dă-te. Dă-te bă! bă, Ștefane, Am dat cu carnea. bă, Ștefane, bă, dar parcă ești un liliacă, parcă-ți vrea așa ca un liliac. Radule! Da, Bă, pune și tu brightness-ul pe maxim. Imediat, stai că... Imediat. Păi ție tot timpul ți se mișcă pe ăsta. Păi dacă am ecranul mic, Da! Foarte mic. schină, bă. Sound volume. Nu aici, la următoarea. Uite, bă, Hai, bă, lasă-mă. Păi nu cred că stai aici de un Uite minut ce până se am vede. început Ștefan filmarea. De 3 secunde. de 2 minute. Nu vezi și Radu de 2 minute stă acolo să găsească brightness-ul. Minecraft fail. Nu mă, Hai bă, taie și unul dintre voi copacul ăsta, stai mă. Ce copac. E un copac aici lângă casă. Doamne, lăsă Elena să crape un copac. Ce bă? Vezi că Milene să-ți ară o palmă pe bune. Și ai noroc că Milene să-ți ardă o palmă. Păcat că nu există bandaje în Minecraft. Dacă ai dat cu mâna, s-ar face. Ți-ar face roșii, ți-ar face roșii de la sânge. Eu. în Minecraft Texter real life. E așa. Mod sau fake. Nu, nu-i fake, chiar există. Bă, Pro TV, am adus aici niște... Ghida nu face fără nimic, ci cu Pro TV. Bă, Radule, dacă îți mai bagi joc de mine, te bat. Pe bune. Păi cum să zic Vezi că altceva? în timp Pro TV. Cum să zic bai cumva? Pro Boule TV. mă cheamă Pro Gamer 100. Poți să zici Pro. Radu, vezi că în episoadele viitoare nu mai filmăm cu tine. Vezi că ți-ai mâncat mălaiul. Dacă te mai porți cu noi. Așa-ți trebuie. Ești pedepsit, rău, du-te și stai la colț. Da, așa trebuie. Îl Radu, băgăm du-te numai, și îl stai la băgăm numai la colț. Five Nights at Freddy's. Radu, du-te și stai la colț. Radule, du-te și stai la colț. Bă, Bă, Radule, lasă-mă să-i bag lemnul ăsta. dacă nu îl asculți pe Ștefan, dau în tine. Stai la colț. 10, 9, 8, Închizi gestul. Radule, hai. Du-te la colț, în Treci spatele la colț. tău la colț. Treci. Ești pedepsit Pe 10 shift. Pe shift. Shift. Ești pedepsit 10 minute, adică aproape tot videoclipul. Nu 10 minute, 5 minute. Radu crapă casa să iasă. Bă! Omoară-l și nu-l mai băgăm în Minecraft. Ștefan, nu-l mai băga pe ăsta în Minecraft, că nu mă strică toată lumea noastră. Da, ce aveți? Dar nu mă strici toată lumea. Stai la colț, am zis. Ce am făcut?
Stai la colț. Am vrut numai să-i dau lemnul ăsta. Bă, boule, eu am un nume, ca și ghida ăla. Și te chema Toca, că Toca e o muzică, fraiere. Ne toca, au, toca 6. Păi ce nume Ala și-o lua lemnul înapoi, dă lemnul. Dă lemnul, Ne. hoțule. Dă lemnul. Bine, îți dau. Are 36 de bușteni. 32. Da, 2, mă. Nu se dea acolo prea bine. Hai, bă, cât ți-a să-i arunci. Bă, tu mi-ai arunci toporul, aruncă lemn. Te omor cu sabia! Ok, am revenit. Bă, la colț am zis. Păi, bă, ăsta nu-i colț. Ba da, așa e colț. Dar nu, deci nu le fă să te scoată de service, să nu mai intri niciodată. Ai înțeles? Dacă voi nu dați iteme de în asta, eu vreau să mă duc cu explorare. Ba, nu, el o să vrea să ne bată. Lasă ție, nu. Ok, Colin, deci videoclipul ăsta, titlul videoclipul ăsta o să fie pedepsirea lui. O să fac 99 plus bețe. Yo, Oh my god. 99 plus. Pleacă de aici. Ce ai, bă, te pozesc. Tu să nu dai un mine, tu să nu dai mine. Ca tableta mea se mișcă Bă, mai tu bine. zici că ești tu doar o 3. Băi, dacă îi dai una, îi dai 8, îi dai 10. Păi așa pățești, dacă nu mi-a spus. Ștefan, de te rog, că nu vreau să dau un plus. Hai nebunești. Bă, Da, unde te hai, duci? Fotbalistule. Bă, vorbeam cu Ale Ștefan și cu Alexandru. Da, știu. Uite. Ce dai, mă? N-am dat. Lensul mic. Eu fac acoperișul, să nu ne mai plouă în casă. Te dau split-ul fără la Dar va trebui să lăsăm Da, noricul stai că la- n-avem lumină aici. Stai la... Bă, nu mai da. Dacă dai, Bă, dar încetați, că stricăm tot videoclipul. Păi da, asta o să fie pedepsirea lui și bătaia, mă rog. Ok, hai să facem mâncarea. eu fac, uite, colțul. Acum mă las. Yay, fă. Adică cred că pe peaceful nu trebuie să pui chestii la primit. Yay, am mâncare. Trebuie să mănânc mărul magic. Ce l-am recoltat în prima zi. Eu fac, de cum să fie ușa? Să fie din aia de două sau de una? De una. De două. Sau cum? Una, mă. Am făcut 3 uși. Ce bun e, mă. Așa se face mai nou pe Minecraft, 3 uși se fac. Pum. Pum. Ai făcut o acoperiș, uite aici Da, mai ai o uite, gaură. vrei să Aici mai ai o mai- gaură. Păi știu, lasă-l așa, că până ne facem rost Bă, de dar eu cât torțe. stau aici la colț? Dar eu am cărbune să fac torțe, Robert. Bradule, poți să te minți. Robert, eu am cărbune să fac Iai. torțe. Da, atunci fă. Dar cum ies din casă să adun lemn? Nu ieși. Nu mai ieși. Avem destul lemn. Bă, ai tu... Nu, hai că stup aici. Gata. Când mergem la explorare? Uite, eu bag mâna prin ușă. Păi, hai să mergem la explorare, chiar așa. Uitați-vă, eu bag, cineva să iasă afară să vadă că eu bag mâna prin ușă. Bă, haideți la explorare. Bă, mă rog, eu Bine, mă, stai un pic să-mi iau ăstea. n-am avut. N-ai Bă, și tu tăpon. o sabie. Eu am un... Dar din ce? Lemn. Vrei? Din lemn. Bă, ne trebuie mâncare, numai atât, ai, Ștefan. O să iau sabia asta de din ce? Da, ia poți să iei, nici nu mai trebuie. Iei. Avem mâncare, Așa. fac și niște torțe. Când pleca. Da, hai. Eu vă aștept afară. Ok, și Robert, mai ești stău. Da, 23. Îmi dai un pic. Da, sigur. 3. Nu trebuie pentru că n-a copă, stai aproape pe smart. Îmi fac și eu un turnător. Bă, eu zic să lăsăm pe Radu acasă, că el, că e Nesi. Scuze, Robert. Nu, nimic. Uite, îți las 3 din chest. Dacă nu ești pe Radu, de Radu, dacă faci ceva, te trimitem acasă, înțeles? Da. Dar nu... Bă, care a dat? Eu nu, dar nu. Radu. E din greșeală, bă. Din lag. Da, din lan. Cred că pe Eu Minecraft mănânc mărul delicios. Hai, gata. Da. Hai afară, dacă. Hai, Haideți. Radule, vin. Bă, de unde am?
texte. Radule, hai. Mm, Vedeți, mă, și voi ușa de la casă. dar tu ai ieșit ultimul. Nu, oare există? Oare Hai să căutăm oi, că ne trebuie acum 3-4. Uite, oi. Oaia. Băi, zic, mă vine și până la facem ștere și facem un șes. Hai să ne băgăm în Eu știu cine. Eu știu. Avem și noi aici. Nu, un cave care l-am făcut noi. Da, Eu hai știu. aici. Dar eu știu un cave care nu l-am explorat. Știu eu un cave Pe unde nici ăsta aici nu l-am explorat. Da, hai acolo. Am zis să Da, da, hai Ștefan, că tu ai torțele. Nu mă, hai, unde suntem noi, Radule. Stai un pic, eu mi-am Da, făcut, așa, să vină și... eu mi-am făcut armură de leather. Radu! Vin acum, dar stai că am lag. Ștergeți, mă, și tu din jocurile alea de pe telefon. Nu vreau. Ștefan, de ce nu se mai aude Minecraft-ul? Cred că am citat să Ce prost. Iron! Iron. E al meu. Hai, mă. Nu bine, ia-l tu și așa. Eu am Îl un pic împărțim. consumat puțin. Îl împărțim, Păi, și așa, trebuie să-l punem la prăjit să facem shares. Uite pe aici, hai să ne băgăm. Ștefan, ai arătat unul aici. Ia tu. Nu mă, că mai Și ai. eu crap iron cu trănacopul de lemn. Bă, nu crăpa! Nu merge cu târnăcopul de lemn. Îl crap eu. Bă, adică, da, voi sunteți chiar nesimțiți, bă. Da, bă, nu ne mai fă nesimțiți. Ieși de pe server dacă suntem noi nesimțiți. Hai. Nu știu dacă să punem asta pe... În fine, cred că da. Dar Hai, să nu. punem titlul Pedețirea lui Radu. Bă, cât iron e aici, într-un loc. Să mor eu. Să mori. Bine, pe bune. Eu i-am dat de apă. Bă, Gata, Radu s-a Roberta. dus în continuu înainte. Bă, ce bine ar fi să găsim și noi niște colpi aici. Eu am acolo acasă. Iron. Yo, să facem și el. Avem deja pentru nu știu câte shares. Cum-ți dați cu foamea, băieți? Bine. Rău. Adică nu mi-e E bine. Ți s-o scurs doar 2 pulpe? Da. Eu am mâncat un măr. Și pe aia va trebui să ne întoarcem, că eu cred că voi muri. Nu, eu am mâncare la mine. Multă? 3, 6. Ai ceva, bă, ai. Avem 30 de iron deja. Hai jos! Bă, de ce ai pantalon de leather? Mi-am făcut. Hai, mă, dă și mie niște torte, că eu merg în față. Mie, stai să-mi fac. Radu, hai, Poftim, unde Robert. suntem noi? Radu, poftim. Robert, poftim acolo. Unde sunteți? Că m-am băgat la explorare. Bă, unde mine? Da, uite, ne vedem. Cine s-a băgat în apă? Eu, Fix aici. Și eu vin. prin apă. Ce bine e la lumină, parcă trăiam ca un țigan în pește. Care e după mine? Am găsit un fel de... Bă, cam aici se sfârșește lumina asta. Ba, nu. Da, ba, aici da. se sfârșește. Hai că mai Hai avem... să mai crăpăm. Iron, bă, că eu am- Iron, văd Am Iron. găsit. Am pus eu tortă, Ștefan. Nu mă cred, o grămadă de Iron. Col, îl iau? Da, Bă, ia. dar asta zici că blocuri de mămăligă. Hai, Radule, după noi. Ghida. Imediat. Bă, trebuie să încetăm să vă aici lumină, că nu avem timp. Nu, hai să ieșim totuși afară. Hai rapid. Dacă nu mai pot. No, ne pare rău, dragilor. Mă rog, drag. Cam atât a fost o lumină că tot să vină. Nu vom ieși off camera lumină, fiindcă după Da, aia... nu mai și putem. ne revedem data viitoare. Pa, Pa, pa. pa.